Altcineva se conchiso. Dar bunicul tău acord. Dorința mare pe care o am de la voi cei care ați candidat și care ați intrat astăzi în comisie, aș vrea foarte mult să ne întâlnim să stăm de vorbă, pentru că, vă zic, au fost, nu știu câte ori a fost tireniță. Așa. Au fost 8 ore în care mi s-au pus probleme care nu mă așteptam să fie puse din prima zi și au fost discuții foarte strânse, așa că chiar cu fiecare dintre voi, fie candidați, fie membrii ai bordului 2009-2010, fie membrii care nu ați trecut de comisie, aș vrea foarte mult să stăm de vorbă cu fiecare dintre voi, atât timp cât și voi vă doriți lucrul ăsta. Vă zic că sunt foarte mândră de oamenii pe care i-am ales astăzi și că sper că alături de noi o să mai fie și restul pozițiilor ocupate și că localul ăsta o să ajungă în anul care urmează acolo unde e locul. Mersi mult! De a pleca și a celebra noul zbor, așa, noul ID care își va lua practic responsabilitățile de zbor, le va lua în aprilie. Până în aprilie, ce va fi practic? Următorii pași ar fi tranziția care trebuie să o asigure bordul Truia, care o vom face la un nivel înalt. Următorii pași pe partea de completarea celorlalte poziții ar fi LCC2 care este în prima săptămână din ianuarie. Nu prima săptămână, a doua săptămână de învățământ, de școală. Va fi iarăși o sâmbătă.